Salutare și bine v-am găsit la al treilea episod din Survival Games, Skywars și Build Battle. Începem acum cu un... Stai să mă uit unde e Survival Game. L-am aici ajutorul meu pe Radu Modrogan. Zici tu ceva, Modro? Salut, pe ce server ești? Pe Survival Games. Ce server? Cum se numește mapa? You are playing on map Inca. Inca. Pe Survival Games. Așteaptă că nu m-au băgat, așteaptă. Eu sunt pe Persa. Mă bag, haide. Pe ce mapă? Eu sunt pe Persa. Vreau să văd ce mapă. Pe mine m-a băgat. Uite, așa arată și la tine. Nu, Hai, mi-am luat. Mi-am băgat armura pe mine. Bine. Am murit, dragi prieteni. Nu știu cum, te-am dat de 1000 de ori. Nu să avea hack. Hai că mă bagă pe mapa Impact. Merge să mor acum. N-ai nimic. Mamă, cât de mult. Până ei se bat. Eu iau.
omorât. Mai mă las. Asta sunt cum. Scuzați-mă, am ieșit ca să mai merg odată. Stai că am intrat pe mapă greș. Hai să eu ce fac? Joc Skyrim, dar așteaptă să merg mai mult. În păcate nu mai merge serverul. Da, ce un pic. Eu mă să joc în Skywars. La tine e seara, Radu? Seara? Și la mine, ia, care ești tu? Nu știu că sunt la Skywars. Care mă vezi? Eu aștept că eu n-am nimic. Ce? Și în cât timp intri? Au. Și eu într-o. Ce mapă, bă? Eu. Cât? Ai nisip? Nu pe... Nis... Da. Atunci nu înseamnă că... Cât de cât bine. Acum o să înceapă și datul de ce nu spune. Mamă, ce mai trebuie să-mi fac? Trebuie lemn. Trebuie lemn mineral. Te-ai murit? Da. Cum așa? Nu mor eu prea curând. Fete că nu mi-a dat bețele. Nu știu de ce nu dă bețele. De ce? Trebuie să ne Păi da, cum să dea mine și eu sunt pe insulă. Cu arcul și avea stat de mine. M-a deconectat. Fratele meu, ce hai. Și la mine era noapte, dar m-a deconectat, aștept că uite, la mine este zi 2-3 și scars. Aștept că n-am ajuns. Uite! Nu, ești pășit. Sunt pe de frumoasă. Hai, 3, 2, 1 și am început Skywars. E de acum ai început? L-am început, nu m-a dat. Mi-a dat o sabie, dar mai prost. Nu știu ce nu pic.
Ce-ai pățit, bă, Radule? Sau pe lume pune mai bine. Moralții. Nu le spal. Ia, nu de tu m-a deconectat al meu. Scuzați-mă, sper că v-a plăcut episodul, să-mi dați un like. Pa!